Bun găsit tuturor! De această dată am venit în Gara de Nord cu un scop foarte precis. Vreau să vă prezint mai atent interiorul noilor rame PESA care au intrat recent în circulație. În primul meu videoclip am filmat și interiorul, însă totul s-a întâmplat destul de repede și mi-am dat seama că au rămas foarte multe detalii pe care nu am reușit să vi le arăt. Așa că astăzi voi acorda mai mult timp interiorului. Vom privi cu atenție scaunele, spațiul dintre ele, perdelele, treptele și diferențele de nivel ale podelei, pentru că această ramă are zone în care scaunele sunt amplasate la niveluri diferite. Vom vedea și ușile, coridoarele, zonele de trecere dintre vagoane și, bineînțeles, toate acele mici detalii pe care poate nu le observăm atunci când călătorim în grabă. Rama PESA urmează să sosească în Gara de Nord ca tren Regio 8010, iar de această dată nu mă voi grăbi. Vreau să vă arăt cât mai multe lucruri din interior, exact așa cum le vede un călător care urcă pentru prima dată într-un astfel de tren. În România vor fi puse în circulație în total 62 de astfel de rame electrice PESA. Ele pot atinge o viteză maximă de 160 de km pe oră, iar o singură ramă este alcătuită din 3 unități, 3 vagoane moderne interconectate. Capacitatea totală este de 465 de pasageri, dintre care 238 au locuri pe scaune. Încă de la urcare, primul lucru pe care l-am remarcat a fost aerul condiționat, care este extrem de puternic și creează o senzație plăcută de răcoare. În plus, accesul este foarte facil datorită podelei joase din zonele de intrare, ideală pentru o urcare rapidă și pentru persoanele cu mobilitate redusă. Deasupra ușilor sunt instalați senzori tehnici pentru contorizarea automată a fluxului de călători. Odată ce pășim în vagon, un element foarte important care vă va atrage atenția este structura podelei. Așa cum puteți observa, podeaua nu este complet plană. Trecerea între diferite zone ale vagonului se face prin intermediul acestor trepte interioare. Deoarece podeaua se înalță în anumite secțiuni, scaunele sunt poziționate la niveluri diferite. Dacă vă deplasați prin tren, trebuie să fiți foarte atenți la pași pentru a nu vă împiedica. Din fericire, marginile treptelor sunt marcate clar cu benzi de avertizare galben cu negru pentru o vizibilitate sporită. Mergând pe culoar, scaunele sunt dispuse ergonomic pe o parte și pe alta a întregii rame. Avem două configurații principale. În zonele cu 4 scaune orientate față în față, găsim o măsuță fixă montată la nivelul peretelui. Sub această măsuță este integrat discret și un coș de gunoi rabatabil. Pe de altă parte, în zonele unde scaunele sunt așezate în șir, ca la autocar sau avion, pasagerii au la dispoziție măsuțe individuale rabatabile montate direct pe spătarul scaunului din față.
Un detaliu extrem de util este că la fiecare scaun, chiar sub el, aveți o priză pentru încărcarea telefonului sau a laptopului, plus acces la conexiunea Hi-Fi gratuită a trenului. Pentru confortul vizual, la ferestre avem un parasolar textil, o jaluzea care se poate trage manual în jos, atunci când soarele este prea puternic. Cât despre iluminat, acesta este excepțional. Benzile LED de pe plafon oferă o lumină foarte clară și puternică. Tot pe plafon sunt montate panouri acustice perforate, difuzoare pentru anunțurile vocale, detectoare de fum și camere de supraveghere video tip DOM, parte din sistemul complet de monitorizare al trenului. Pentru informarea călătorilor, panourile LCD afișează în timp real stațiile și traseul. Trecerea dintre vagoane se face extrem de ușor prin zona de articulație. Acel burduf este prevăzut cu o podea metalică striată, antiderapantă, oferind siguranță maximă la deplasare. Tot pentru siguranță, la capetele ramei sunt amplasate semnalele de alarmă în caz de urgență. Rama PESA dispune și de un spațiu generos multifuncțional, destinat cărucioarelor de copii, bagajelor mari și bicicletelor, dotat cu bare speciale pentru fixare. În această zonă sunt montate și scaune rabatabile la perete. Dacă spațiul nu este ocupat de biciclete și trenul devine aglomerat, le puteți coborî pentru a obține locuri suplimentare. Nu în ultimul rând, toaletele arată impecabil, fiind spațioase și complet echipate. Cam aceasta a fost turul detaliat al noii rame PESA. Vă mulțumesc mult pentru că ați vizionat acest videoclip. Am încercat să vă prezint toate informațiile din interior cât mai corect și cât mai detaliat posibil. Dacă vă place acest gen de conținut și doriți să fiți la curent cu noile trenuri din România, nu uitați să dați un like și să vă abonați la acest canal. Aștept și părerile voastre în secțiunea de comentarii. Până data viitoare, drum bun și călătorii plăcute!